toată așa. Ce? Nestor, unde ai fost? Antonia. Antonia? Da. Băi, fraților, deci n-aveți idei ce emoționat sunt. Ce te-am apucat să stai bine pentru că păi am vrut doar să fim doar prietene. Eu am fost prietena cu Patricia, nu? Da. Amir. Ok. Anyway, ce mai zici? Ce mai face maică ta, nu? The face! Băi, zici că-i frate, mimul ăla. Este exact la fel cu frate. Gata, intrăm în acțiune, gata. Gata, stop, gata. Bă, dar mi-era dor de copiii ăștia, sunt copiii mei favoriți. Ăștia sunt copiii mei, gata. Am dus acasă. Știi că, da, știi că locuim separat pentru că mie nu-mi place să stau cu... Da.